aici, la dumneavoastră, la Răciu, în spiritul sărbătorilor de iarnă, în spiritul Crăciunului, care nicăieri nu este mai frumos decât alături de cei dragi. Am poposit la dumneavoastră cu colindul, cu gândul la cel care a fost omul de cultură, fostul nostru coleg, Vasile Conțiu. Fiul al satului Râciu, un neîntrecut culegător de folclor, un pedagog și un mare suflet. De fapt, sufletul acestui festival, care anul acesta a ajuns la ediția cu numărul 30. Sunt onorată că am ajuns să moderez acest eveniment aici, la dumneavoastră, la Râciu, mai ales că acest festival este deodată cu mine. Și pentru că în această casă de cultură, acum câțiva ani, am obținut marele premiu la primul festival din viața mea și premiul Radio Târgu Mureș. În această după-amiază de duminică, vă invit să pătrundem împreună în lumea satului de altădată, acolo unde colindele și obiceiurile populare au o valoare inestimabilă. Vasile Conțiu a fost un trecător prin lume, ca noi toți de altfel, dar și un colindător al satelor. A lucrat cu modestie și cu dragoste, a adunat și a pus în valoare comori pe care le-a găsit în sat pentru a le transmite mai departe urmașilor. De aceea îl numim astăzi colindătorul viacurilor toate.